Ieri, acum 25 de ani, de undeva din triburile germanice a fost capturat, de dincolo de pădurea teutoburgică, nu mai știe nimeni exact de unde și când. Cert este că a primit summa rudis de 5 ori semnul acela că este eliberat din sclavie, dar tot de 5 ori l-a refuzat. A vrut să continue să lupte pentru distracția dumneavoastră și pentru gloria ludusului. Să vă mai spun un secret. Romanii spun așa: non plaudite modo pecuniam iacite. Adică nu trebuie să aplaudați, puteți să aruncați cu bani. Aplauze! Banii nu. Un al doilea gladiator este Flama. Flama abia în plin 18 ani, este o captură recentă de undeva de prin Capadocia. El, de fapt, și-a cam pierdut banii la jocuri de noroc și astfel a devenit sclav pentru că trebuia să câștige cumva bani. Este un om liber, dar numai jocurile de noroc sunt marea lui problemă, după ce a dat în patima asta. Dimacheros, pentru că are două săbii. Două gladiusuri, la fel cum au legionarii romani, două săbii de înjunghiat în special și două protecții pe fiecare braț, pentru că brațele sale sunt destul de expuse. În rest, tot așa, nu are armament, armuri grele, este tot un gladiator foarte ușor echipat. Bun. O să încercăm să ne adaptăm la acest spațiu, care ne cam pune probleme, vă dați seama de ce. Așa că, probabil, o să vedeți, mișcările sunt un pic mai reținute, dar luptăm în siguranță, nu vă fie frică, copiii de pe margine, nu se întâmplă nimic. Bun. Semnalul de luptă, dați dumneavoastră, este pupnate. Am să număr până la 3. Am să număr până la 3, strigați pupnate și încep lupta. Altfel, nu se luptă. 1, 2, 3, pupnate! Retiarusul este un gladiator căruia place distanța. În schimb, Dimacheros încearcă să se apropie mereu, să scurteze distanța asta. La picioare, acolo e mai sensibil. Cu care ții, mami? Cu ăla care are, cu ăsta care are de dos. Da? Că țin eu. Dar nu deschid acum, te rog. Își trag sufletul puțin. Nu-i voie să ne cam în timpul luptei. Uval este foarte sigur pe sine. Păi l-a lovit. Încearcă să-și și umilească adversarul. Ce s-a făcut? Dar l-a cam întărâtat cu mișcarea de dinainte. Ia uite.
o mică protecție tot în aia la nimerit. Dăm noi niște arme mai mici. La Nisna este de acord, poate să schimbe și armele. El a fost și trax înainte, despre asta o să vorbim mai târziu.